obligație specială. Avem 100 euro de la... Era Ghiță Românul 100 euro! Era Ghiță Românul 100 euro! Și rugăm pe toată lumea să ia loc la masă, că eu o să trec pe la fiecare la masă să vă distrez. Să vă distrați și să simțiți că a venit Nicolae Guță. Arată bine nebuna! Și pentru prietenul meu, pentru Imre, de la Ghiță Românul! Arată bine nebuna! Și-ți dădut un pic și gura! Iubirea mea, te iubesc pe plița mea, te iubesc pe plița mea, din toată inima, la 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 la. Inga de lui Sorin, de la București. Pentru Marco. Țiganul number 1. Și pentru Madarica. Pentru Marius.